De la Fernando, băiatul lui Cosmin de la Versovia. Tot ce înseamnă un prezent. Pentru toată Versovia, pentru tot neamul tău. Inclusiv pentru tăicuțul tău și prietenul meu Cosmin de la Versovia. Exo Cosmino. Familia Rolex. Aveți. De toată lumea, Cosmin din Versovia. Mă dau mare, că am mutat de valori. Invers pas. Mă dau mare, v-am cu ce am toată cu ambiție. Caracterul cel mai fin e tăicuțul meu Cosmin. Banca la Bancorex, familia Rolex. Suonano, exe Cosmino, panica la Bancorex. Și nu se pe interes, îmi iubești tăicuțul meu. Hai mai gata, mai excel codonatar. Pentru tăicuțul tău Cosmin de la Versovia până la 200 de elvețieni. Cel mai dulce caracter. Șos. Sopenelo Cosmino Junioro. Cosmino Junioro Fernando. Șoso Fernando. Penelo Fernando. Să vă minu are rost că nu sunt dinat de prost. Am învățat tăicuțul meu să nu dau înapoi la greu. Se știe toată lumea, Fernando ne spune așa. Tot ce-a spus e cu folos, că nu am mutat de prost. Cosmin din Versovia, se știe e Europa, forță și valoare. Ăsta-i nume. Sopenelo Fernando, Nadara Cosmine, Dara Fernando ne delzeia. So de se mai so de la părâna de slamucă. Ja Cosmine pe mari, ja Cosmine pe mari. Să tu forța zonali.